Voi citi de la Sfântul Apostol Ioan, capitolul 8, cu versetul 31. Sfântul Apostol Ioan, capitolul 8, cu versetul 31. Și a zis iudeilor care crezuseră în El: dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Amin. Aceste două versete, 31 și 32. Adică Iisus a spus contemporanilor săi care ascultau ce preda El, fiindcă creștinismul este o credință care se predă. Se predă. Nu este așa că tatăl meu, mama mea mi-a spus. Și Iisus, uitați-vă ce le-a zis. Care crezuseră în El. Care crezuseră în El. Adică credința Noului Testament este în Domnul Iisus. Este pe o persoană. El a murit pentru păcatele noastre și acei oameni care au crezut ceea ce spunea El, aceea Iisus le-a zis, uitați-vă cum le-a zis El. Da, o să citiți voi singuri după ce poți să pui acest videoclip și să deschizi Biblia. Cumpărăți, dacă nu ai, cumpărăți o Biblie și deschide și vezi că așa e scris. Dacă rămâneți în cuvântul meu. Deci baza credinței în Tatăl, în Fiul și în Duhul Sfânt este cuvântul. Dacă rămâneți în cuvântul meu. Dacă nu ne ducem mai departe la niște pietre, la niște lemn, la niște aur făcut frumos. Iisus a zis, dacă rămâneți în cuvântul meu. Ce o să se întâmple dacă rămân în cuvântul lui? Sunteți în adevăr ucenicii mei. Voi fi ucenicul lui, voi fi credinciosul lui, dacă rămân în cuvântul lui. Nu dacă fac o cruce, nu dacă fac cruce sau alte lucruri. Asta nu scrie nicăieri. Iisus nu a învățat nicăieri că dacă îmi fac o cruce și o port, voi fi ucenicul lui. Nu a învățat astfel Iisus. Și Iisus nu a învățat nicăieri. Fiți oameni serioși, cinstiți, preoții, toți credincioși, fiți serioși. Fiți serioși. Ce a spus Iisus este serios, este simplu și serios. Este un lucru foarte serios care te va motiva să ajungi în veșnicie sau cu Domnul Iisus sau cu diavolul. Nu este a o treie cale. Dacă ești cu Domnul Iisus, ești cu Domnul Iisus și ești ucenicul lui, fii ortodox, fii pedisiatic, baptist, n-are importanță, ești ucenicul lui. Și mergi după cuvântul lui. Nu cei ce spun alții și adaugă la acest cuvânt. Și Iisus zice, veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Adevărul este în cuvintele lui. El însuși este adevărul. Iisus, ca persoană, este adevărul. Și cuvintele care le spune El sunt adevăr. Și atunci voi fi liber. Numai atunci. Numai atunci. Și aș dori mult ca această Biblie, Sfânta Carte, să fie predată în școli. În școli, da, cum acum prezidentul Trump vrea ca să se predea Biblia în școli și este normal. Este normal, fiindcă, am să vă spun, Iisus preda. El învăța. Credința în Domnul Iisus se învață. El a învățat, a avut 12 studenți, ucenici sau elevi. Și i-a învățat 3 ani. De aici reiese că noi trebuie să învățăm cuvântul lui Dumnezeu. Nu altceva, nu o religie, fie cât de bună, cât de rea e, nu o religie. În școală trebuie să fie predată Biblia, vedeți? Biblia, trebuie să fie predată Biblia, nu altceva, nu religie ortodoxă, nu preotul să se ducă acolo. Să se predea așa cum e scrisă ea. Dar știți de ce? Fiindcă, uitați-vă, noi plătim bani în buget. Fiecare om ia parte la buget. Vrea el, nu vrea. Când cumperi ceva sau, pui banii tăi acolo. Din buget să plătesc învățătorii. La rândul lor, învățătorii vor nevoie, asta e sistema.
Sistemul asta e. Ei învață pe copiii mei, în cazul dat pe nepoții mei, îi învață necredința. Da, pe banii mei, pe banii tăi, să învață necredința. Lucrul acesta trebuie ridicat la nivel de stat, trebuie ridicat și de-l hotărât. Aș dori ca Maia Sandu și toți ceilalți politicieni care sunt, fie democrat, fie cum nu s-ar numi el. Pentru mine e tot una, e om. Și dacă el spune că este credincios, și dacă Dodon spune că este credincios, pe mine nu mă interesează ce el, ortodox, se duce la biserică ortodox sau nu se duce. Pe mine nu mă interesează lucrul ăsta. Pe mine mă interesează cuvântul lui Dumnezeu să fie predat în toate școlile. Din ce cauză? Din ce cauză? Fiindcă este normal ca oamenii, numai cuvântul lui Dumnezeu ne schimbă. Numai El face o schimbare în viața omului, nu politica, nu economia, nu alte discipline sau alte învățături. Nu schimbă pe om. Dumnezeu îl schimbă pe om. Dacă omul dorește lucrul acesta. Și acum voi da citire la Romani, Sfânta Epistolă al Apostolului Pavel către Romani, capitolul 8, versetul 5 și 6. 5 și 6. Așa. Deci, versetul 5. În adevăr, cei ce trăiesc după îndemnurile firii pământești umblă după lucrurile firii pământești. Pe când cei ce trăiesc după îndemnurile Duhului umblă după lucrurile Duhului. Amin. Deci, vreau să spun un lucru foarte simplu, așa, din istoria noastră a Republicii Moldova, a României și a multor alte țări. Și în Rusia a fost lucrul acesta. Unde a fost comunismul? Unde a fost comunismul? S-a ridicat un om, Lenin, l-a urmat, au făcut revoluție acolo și pe urmă au ajuns cu aceasta și în Republica Moldova și au distrus sistemul, comunism, au distrus, au închis bisericile de tot felul. Și oamenii moral și spiritual au degradat. Au degradat. Eu țin minte când părinții mei, când oamenii de vârsta mea, cum sunt eu acum, se întâlneau și vorbeau. Și chiar eu personal, în timpul ăla am cătat o Biblie și nu mi-a dat nimeni. Preotul, care mă cunoșteam foarte bine aici în Droc, era un preot, îl cheamă Ilie, un bătrân așa, și era un om foarte de treabă, îl rugam, îi dădeam 100 de ruble atunci, îi dădeam. De ce? El mi-a zis atunci, du-te la sectanță, însă eu am zis, de la sectanță nu o să cumpăr, eu vreau cu Sfântul Sinod. Asta era atunci. Vreau cu Sfântul Sinod. Și vroiam de la el o Biblie, ca eu mă încredeam în traducerea aceea atunci. Și am vrut să o iau de la el. Și el nu a vrut să mi-o dă, că a zis că dacă mi-o dă și află comuniștii că el mi-a vândut Biblie, păi el își pierde postul, slujba și-o pierde. Și oamenii vorbeau, când veneau la tatăl meu, vorbeau și se temeau. Spunea că dacă ei vorbesc de credință și dacă aude un comsomolist, poate să-i ridice în Sibiria. Era o frică mare. Păi, dar s-au trecut deja, de când Republica Moldova s-a făcut țara parte, și uitați-vă în ce stare este țara noastră, fără de Dumnezeu. Fără de Dumnezeu. În țara noastră nu este Dumnezeu, în țara noastră, în familie, trebuie să-L aducem pe Dumnezeu, în școli, peste tot. Cine nu-L vrea, nu trebuie El dat cu de-asila. Este necredincios, poftim, nu crede. Noi nu putem da cu de-asila, fiindcă Dumnezeu L-a făcut pe om ca să aleagă liber. Și dacă El alege ca să se ducă în pierzare, treaba Lui. Noi îl preîntâmpinăm, uite, la Domnul Iisus e viața, El însuși este viața, calea, adevărul și viața. Și asta e, El trebuie să aleagă. Ce vreau să zic? Trebuie de introdus Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, ca să fie în școli și din nou, știți de ce Cuvântul lui Dumnezeu? Fiindcă sunt acolo în școli copiii la penticostali, la baptiști, la ortodoxi și dacă se duce preotul, nu toți vor să intre la acea lecție, însă dacă va preda pur și simplu un învățător și va preda după cum e scris, ascultați atenți, după cum e scris, toți vor putea să învețe, toți. Asta e. Și trebuie de estimat pe toți și Iisus a învățat pe toți și inclusiv și pe mine m-a învățat și pe mine te învață și pe tine. Acum, ce este de făcut?
ca să schimbăm situația în țara noastră, economic, politic, trebuie să-L avem pe Dumnezeu. Nu mai decât 100%. Voi nu vedeți, diavolul are 3 defecte în caracter. El amăgește, fură și ucide. Amăgește, fură și ucide. Dacă tu amăgești, oprește-te. Ești cu diavolul. Dacă tu furi, oprește-te. Tu singur trebuie să te oprești, nu să te oprească nimeni. Oprește-te că ești cu diavolul. Și dacă ai furat și oamenii nu mai au ce mânca, vor muri. Din cui cauză? Din cauza mi-a așa atac. Că noi am amăgit, am furat. Și uitați-vă la ce am ajuns noi dacă noi îl iubim pe diavolul, cu defectele lui în caracter. În Republica Moldova trebuie numai decât, vă spun, de făcut reforma asta. Fiecare om să aibă o Biblie și acasă, fiecare bărbat este, în casa lui el este preot. El trebuie să învețe în casa lui, el trebuie să le citească Biblia foarte des și ceilalți din casă, copiii, să citească Biblia, să roage împreună. Nu numai am cu coronavirus, nu, permanent asta. Iisus a murit pe cruce pentru că eu să am o relație cu Dumnezeu. El nu a murit numai să-mi ierte păcatele. Nu. El a murit ca să-mi ierte păcatele, toate păcatele. De la începutul vieții mele până la sfârșit. Și ca să fiu Fiul lui Dumnezeu, ca El să locuiască în inima mea. Principalul lucru, Dumnezeu locuiește în mine, în Noul Testament. La ce îmi trebuie mie niște lucruri? Dacă însuși Dumnezeu locuiește în mine, Iisus spune lucrul acesta, El locuiește în mine. Și, deci, vreau să zic că cei care umblă după lucrurile Duhului, adică umblăm ce e scris în cartea aceasta, noi umblăm și vrem să facem tot ce e scris în cartea aceasta. Fiindcă ea e duhovnicească, unica carte duhovnicească și unica carte care a scris-o Duhul Sfânt. Este opera Duhului Sfânt. Vreau să zic că dacă umblăm după lucrurile Duhului, umblăm să fim botezați cu Duhul Sfânt, să fim umpluți cu Duhul Sfânt, ca Duhul Sfânt să lucreze prin mine, cum a lucrat prin Domnul Iisus. Nu este nicio diferență între tine și Domnul Iisus. Nu este nicio diferență. El ne-a dat totul ceea ce privește evlavia, ce privește lucrarea, slujirea. Și acum vreau să dau citire la versetul 6. Și umblarea după lucrurile firii pământești este moarte, pe când umblarea după lucrurile Duhului este viață și pace. Dacă noi umblăm după lucrurile pământești, numai după lucruri pământești, hai și că nu mai este nică, nu s-a mai întors nimeni de acolo, că s-a murit și tata meu și mama mea și tăți și nașul și nu s-a mai întors nimeni. Asta e necredința. Dar de ce? A fost o perioadă că nu s-a putut de citit Biblia, nu-ți da voie, comuniștii nu-ți dădeau voie. Și a schimbat într-atât de mult gândirea oamenilor comuniști, că ei și acum gândesc, nu mai sunt comuniști, dar ei gândesc ca comuniști. Și nu mai iau Biblia în mână să o citească. Știți, eu când am citit-o prin primele zile, când am început a citi Biblia, în mintea mea era plină că am fost educat de comuniști. Asta e. Realitatea așa a fost, istoria. Am fost educat de comuniști. Și când citeam Biblia, o luam Biblia în mână și citeam și ziceam că nu-i dreaptă Biblia. Biblia ceva are. Fiindcă ea nu spunea ceea ce știam eu. El nu spunea ceea ce știam eu. Eu vroiam ca ea să vorbească ceea ce cunoștință aveam eu. Însă Iisus a zis, acolo unde am citit, veți cunoaște adevărul. Unde îl vom cunoaște? Dacă vom citi permanent Biblia. Adevărul este în Biblie. Iisus este adevărul. Și dacă urmăm ceea ce ne îndeamnă Duhul Sfânt, dar Duhul Sfânt ne va îndemna după cuvântul scris, și atunci se va schimba totul. Eu ca să mă schimb, uite, Dumnezeu, când eu m-am pocăit, pocăință înseamnă o schimbare. Când am vrut să mă schimb, eu am vrut să mă schimb. Duhul Sfânt m-a născut din nou și Duhul meu a devenit o parte nouă, o creație nouă. Însă mintea și trupul au rămas vechi. Mintea, gândirea și faptele trupului, eu trebuie să le schimb. Sunt sub autoritatea mea. Rămân sub autoritatea mea.
a mea personală. Și fiecare om trebuie să se schimbe. Cum să gândească cum gândește, cum este scris după Biblie. Și acum voi mai da citire la Sfântul Apostol Luca, 15, la 15. Sau, așa, tac, 15 cu 11. Cu 11. Și dau citire. Cu 11. El a mai zis, un om avea 2 fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, Tată, dă-mi partea mea, dă-mi parte de avere. Dă-mi parte de avere. Ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată unde și-a risipit averea, ducând o viață distrăbălată. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, Tată, dă-mi. Tată, dă-mi. Așa sunt mulți care zic, eu cred, ce cred eu. Dar el nu citește niciodată Biblia. Dacă nu-i spui ceva din Biblie, eu cred, nu-i nimeni mai credincios ca mine, și glumești. Dă-mi, ia ca aici te-s credincioși. Vedeți, fiul răspitor și-a zis, dă-mi. Luați seama cu datul ăsta, dă-mi sănătate, dă-mi. Dar de ce ai pierdut-o? Ai pierdut-o că ai îmblat. Mai departe să vedem cum s-a pierdut el. Ori ispit trăind în plăceri și în disfătări. Că asta este umblarea după lucrurile firii pământești, după trup. El s-a dus după trup. Dă-mi tăt și eu mă duc. Și e nervos așa om, e tare nervos așa om. Dă-mi ce eu merg eu. Na, Dumnezeu n-ați tăt. Na, și el s-a dus. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea. Și el a zis, și a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lăpit de unul din locuitorii țării acelea care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mânca porcii, dar nu îi le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis, câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice, Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. Până aici. Deci Dumnezeu nu a alergat după fiul lui. Nu s-a dus să-l cauți. Hai, fiule, poate te răzgândești. Și fiul a luat o decizie, o hotărâre, fiul. Când a văzut că nu mai are ce mânca, a cheltuit totul ce i-a dat tatăl, el a cheltuit totul. Și când a văzut că nu mai are ce mânca, s-a dus la acest stăpân rău, și el vroia chiar să mănânce din lucrul de la porci. Dacă i-ar fi dat voie stăpânul. Dar stăpânul îl păzea până la aceea că el nici de la porci nu putea să mănânce. Și înseamnă că leafa lui era mic și el ducea foame. Și salariul îi dădea așa, că era foarte mic. N-avea nici ce mânca. Și uitați-vă, el a luat o hotărâre. Să se pocăiască, să se întoarcă la tata. Și s-a sculat și s-a dus. Vezi cum e, da, oamenii la noi zic, mâine să mă pocăiesc, la bătrânieță mă-i pocăi. Pocăința înseamnă a schimba gândirea și inclusiv faptele. Și toată viața trăiește, adică ducând o viață distrabalată și la urmă când ajungi, tot mâine să mă pocăiesc. Diavolul asta și vrea. Mâini. Iar mâini. Și tot așa. Și apoi din neamul meu nimeni nu s-a pocăit și eu să mă pocăiesc. Din neamul tău? Da? Și care-i neamul tău? Diavolul-i neamul tău. Dacă tu zici așa, din neamul tău. Cu oamenii se pocăiesc. Vezi, Dumnezeu spune că fiul lui și ala care s-a pocăit. Fiul lui. Și tu ești fiul lui. Nu mai ești tu din neamul celor răi. Oamenii sunt făcuți ca să fie buni. Cu chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și mai departe, vedeți cum spune, și s-a sculat și a plecat la tatăl său. S-a sculat, a făcut fapte.
A luat o decizie, a luat o hotărâre și s-a sculat. Nu a rămas acolo. Da să mă duc, nu mă duc. Da, mă ghini, nu mă duc. Dar ce să-i zic de acum ceva? Dar scoală-te, băi, omule, și du-te. Dumnezeu te iubește. Du-te și să vezi. Du-te la el, cu pocăință. Și vezi și pățește el. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el. A alergat, de a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis, tata, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Spune și tu aceste cuvinte lui tatăl. Nu mai sunt vrednic să fiu fiul tău. Și îi spun tatăl, dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți-i un inel în deget și încălțăminte în picioare. Tatăl avea și Dumnezeu întotdeauna are pregătit pentru tine toate. Și îmbrăcăminte și toate, dacă vii la ea. Mulți spun, da, și să mă duc la pocăit să mor de foame. Da, ei numai să roagă, da, ei numai nu știu ce. Păi, dar Dumnezeu îngrijește de tine. Tu încrezi în Dumnezeu, nu în confesie la care mergi. Crezi în Dumnezeu. Și Dumnezeu spune mai departe, aduceți vicelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiul meu era mort, a înviat și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Păi, Dumnezeu spune că el era mort. El era mort. Nu avea nicio legătură cu tatăl. Tatăl ar fi vrut să-l binecuvinteze cu ceva. Dar el era mort. Față de Dumnezeu spiritual, duhovnicește, el era mort. Și tatăl poate vroia să-l binecuvinteze, poate dacă chiar vroia, vedea că el atât de mult era chinuit acolo și nu avea nici ce mânca și trebuia să mănânci. Tatăl poate ar fi vrut să-i dea ceva, dar nu era posibil, pentru că nu aveau nici o legătură, nici o relație, nu aveau. Era mort. Și tatăl a zis, acum o să ne bucurăm, o să ne veselim. Fiul acesta al meu era mort. E seama că și tu ești mort. Și tu ești mort dacă nu ești născut spiritual. Nu ai naștere din nou. Ești mort. Dumnezeu nu poate să te binecuvinteze. Știți, în privința aceasta trebuie să schimbi gândirea. M-am dus la o femeie cândva, ea vindea în magazin și a zis, uite, bărbatul meu mai bea și nu fac bine ce-i dau lui. Și mi-a zis că e vaca, e piere, cumperi o vacă și fatul până la 4 vițel și piere, ia alta, tot așa. Și am zis, dar cu ce te ocupi tu aici? Cu ce te ocupi tu? Și i-am arătat așa la polițele alea de acolo și a zis, am coniac, am. Păi, și tare să mai bucură femeile la și la care tu le torni în stopcă. A zis, da, într-adevăr e așa. Și a lepădat. A lepădat, a zis, nu mai trebuie. A lepădat, s-a dus și s-a găsit de lucru în altă parte și pe urmă a zis, nu mai pierd vacile. Păi dacă stăpânul tău este diavolul, el te amăgește, te fură și ți-o omoară. Te face să nu mai ai nică. Dar Dumnezeu, vezi, spune, zice că era mort, căci acest fiul al meu era mort. A înviat, era pierdut. Era pierdut. În sensul cuvântului pierdut. Nu trebuie aici nimic de lămurit. Și a fost găsit. Și a început să se veselească. Dumnezeu singur cu toți îngerii din cer, când un om care era pierdut și era mort se întoarce la Dumnezeu, el poate să-l binecuvinteze și să bucură. Dumnezeu se bucură de tine că tu ai luat decizia asta. Și nu te mai gândi, da, și asta e că acum asta ceva. Vino și vei vedea că El se va bucura și tu, stând împreună cu Dumnezeu, o să ai o bucurie pe care n-ai avut-o niciodată. Și știi de ce îți spun așa? Fiindcă eu am trecut prin asta. Eu am practic în asta. Eu știu că Dumnezeu se bucură de tine. Hai ca întreaga țară să facem lucrul acesta. Să ne schimbăm gândirea, să nu rămânem acolo unde suntem, să ne ridicăm și să mergem la Dumnezeu. Și cu toții împreună să facem ceva ca Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu să fie învățat în școli, în toate școlile. Și atunci, numai Dumnezeu poate fac schimbarea dacă eu îl primesc, dacă eu vreau să fac schimbarea aceasta.
Și dacă ești într-o biserică și dacă ești cu niște oameni care nu vor schimbarea, nu mai sta cu ei. Ridică-te și pleacă. Acest tânăr nu spune că mai erau acolo, dar eu zic că mai erau acolo. Nu era el singur fiul risipitor. Cred că mai erau acolo. Dar el a luat decizia și s-a întors. Ia și tu decizia, lasă. Dacă ei nu vor, ești cu niște narcomani și nu vor să lepe de narcotică, lasă tu. Pe urmă ei vor vedea în tine un exemplu și vor spune, uite ce a făcut Dumnezeu din omul acesta. Păi voi merge și eu acolo. Dar mulți sunt că tot vor zice, nu mai vor zice. Uite, că și nii tot așa îmi zic mulți oameni. Uite, Dumnezeu cum te-a schimbat, uite cum ești bun, uite cum așa. Dar el nu vrea. Știi, lucram la Chișinău și am zis la un omulean, zic că eu știu ce gândești tu de mine și de pocăiți. Dar el a zis, dar ce gândesc, băi, Nea Ivane, ce gândesc eu? Și eu am zis, tu te gândești așa, e bine ca să lucrez cu pocăiții, dar numai eu să nu mă pocăiesc. Și el a zis, e drept, lucrul ăsta că e drept. E bine, cu pocăiții, știi, sunt oameni așa, un caracter mai moale, mai blând, mai așa suntem noi, acei care l-am primit pe Domnul Iisus, că El este inima noastră. Dar totuși eu vreau să vă preîntâmpin că vreodată ajunge și la limită. Dacă o să-i faci rău la un pocăit odată de 2 ori, a 3-a oară nu o să mai vrei să mai discuti cu tine și o să fie cât mai departe de tine. Și Dumnezeu la fel va proceda cu tine, dacă tu vei face așa. Vreau să zic că trebuie să ne întoarcem, să ne schimbăm gândirea. Și acum la Roman, capitolul 12, din nou la Roman dăm, Sfânta Epistolă către Roman, capitolul 12, cu versetul 2. Dar o să citesc de la 1. Vă îndemn, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Când eu îi aduc trupul meu lui Dumnezeu, ca o jertfă vie, adică Domnul Iisus s-a adus jertfă pe sine. Unde? Pe cruce, da? Și când eu îmi răstignesc în fiecare zi trupul acesta, mi-l răstignesc, poftele lui, nu mă uit la poftele lui, ci îl țin ca să fie sfânt, cum este Dumnezeu sfânt. Și trupul, eu încep, din Duhul meu este Dumnezeu, încep a gândi ca Dumnezeu, ca în Biblia și îmi pun aici totul, și trupul mi-l țin în sfințenie. Nu-i dau voie să fac ce vrea el. Și Dumnezeu spune că când vom aduce trupurile noastre în felul acesta în care vă spun eu, va fi o slujbă duhovnicească. Să nu vă potriviți, versetul 2, să nu vă potriviți chipul veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Amin. Sfântul Apostol Pavel spune, după aceea a adus trupul acesta că gândire, schimbă-ți gândirea. Nu rămânea cu gândirea acestei lumi. Nu rămânea. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia. Nu te potrivi cu veacul ăsta. Ai, cu o leacă, numai să bem. Dar și dacă îmi sfurăm o leacă, nu-i mult, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre. Să-i prefac mintea. Mintea să-i prefac după Scriptură. Și atunci va fi bine de mine, în primul rând de mine, fiindcă sunt sub voia lui Dumnezeu, fac voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Eu voi face voia lui Dumnezeu care este desăvârșită, voia lui în viața mea. Eu citesc cuvântul acesta și cum îl citesc, așa îl trăiesc. Dacă asta este voia lui Dumnezeu. Acum, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Voia lui Dumnezeu este bună. Întotdeauna voia lui Dumnezeu este în cuvântul lui și cuvântul lui este adevărul și ea este bună. Și adevărul mă va face cum? Liber. Liber. Nu mai am niciun stăpân. Am un singur stăpân, pe Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Acum vreau să citesc 7 pași. Eu am să le citesc așa încetișor și tu vei putea ca să le scrii. Dacă vei vrea să predică. Orice ce spun eu, puteți să predica oricine, puteți să învăța pe alții. Și acum, iată,
Primul, hotărârea de a te schimba. Trebuie, într-o bună zi, să iei hotărârea de a te schimba. Tu o iei. Nu o iei vecinul, nu o iei păstorul, nu o iei preotul. Tu iei hotărârea de a te schimba. A doua, dorința de a te schimba. Ai o dorință mare. Primul punct, hotărârea. Tu ai luat hotărâre, dar pe urmă dorința. Tu ai o dorință tot de a te schimba. În fiecare zi tu dorești lucrul acesta. Tu dorești ca o apă vie. Păi eu vreau să mă schimb, eu vreau să mă schimb. Dumnezeu te-a schimbat în Duhul tău, tu ești o creație nouă, când te-ai pocăit. El așa, într-o clipeală de ochi, te-a schimbat. Duhul și este o creație nouă unde locuiește Dumnezeu, Duhul Sfânt. Așa. Dar gândirea, noi vedem aici la Roman, spune că eu trebuie să mă schimb pe mine personal, să-i dau voie lui Dumnezeu, ca Dumnezeu, prin cuvântul Său, care este adevărul, să mă schimbe. Și prima, deci este hotărârea de a te schimba. A doua, dorința de a te schimba. Al trei este de a învăța profund cuvântul lui Dumnezeu. Pe baza cuvântului lui Dumnezeu, eu în toată ziua îl citesc și doresc ca să mă schimbe. Cuvântul lui Dumnezeu. Acum, a patra, să nu dau înapoi. Niciodată să nu dau înapoi. Nimeni din ce este în cer sau pe pământ, sau prieteni, sau tată, sau mamă. Eu când am venit din Israel și le-am spus la părinții mei, uite, m-am pocăit și iată așa, și iată așa, s-au scârbit foarte tare, dar socrul meu până a murit, a trăit după aceea mulți ani, dar îmi spuneam, pare rău foarte mult, îmi pare rău ce ai făcut. Dar asta e. Dar dacă ai luat cararea asta îngustă, de a te schimba, nu da înapoi. Pe baza cuvântului lui Dumnezeu, numai înainte și numai înainte. 5. Păzește-ți mintea, nu te întoarce înapoi la gândurile vechi. Întotdeauna înnoiește-ți gândul și cuvântul schimbă-ți mintea prin cuvântul lui Dumnezeu. Nu te întoarce la gândurile care le-ai avut până la pocăință. Fiindcă ele erau din lume, erau gânduri rele de la cel rău și acum tu pe baza cuvântului lui Dumnezeu mergi numai înainte, nu da înapoi. 6. Leapădă-te de oameni care nu vor să se schimbe. Dacă ești într-un colectiv sau undeva și oamenii nu vor să se schimbe, nu mai se râd de tine, nu mai se pleacă de acolo. Eu am plecat din multe biserici, fiindcă ei nu vroiau să se schimbe, ei rămâneau aceiași. Ei rămân aceiași, ei nu vor să se schimbe, ei așteaptă numai niște ajutoare sau baza lor e cu totul altceva, nu cuvântul lui Dumnezeu, nu doresc. Nu doresc o schimbare în viața lor. Dar fiecare în parte trebuie să ne schimbăm. Și dacă ești în biserică, dar oamenii de acolo nu vor să se schimbe. Uite, care este chestia? Învățătura se predă, creștinismul se predă, credința în Domnul Iisus se predă, da, se predă. Acum, ea se învață. Iisus însuși a învățat 3 ani pe ucenicii săi. Acum, dacă cineva nu vrea să învețe, nu e posibil ca el să se ridice pe o treaptă mai înaltă. Tu, dacă ești învățător, ca să fii mai sus, trebuie să te duci să înveți. Trebuie să te duci să înveți masteratul, trebuie să te duci să înveți doctoratul. Nimeni nu se va da un loc mai sus dacă nu o să înveți. Dar la credință e tot aceeași. Tot aceeași. Și dacă învățătura e corectă, dar nu sunt semnele și minunile, tot nu-i bun. Semnele și minunile fără învățătură nu-i bun și învățătura fără semne și minuni tot nu-i bun. Iisus le-a avut pe amândouă și ucenicii lui la fel. La fel a avut. Și învățătura și semnele și minunile. Asta e normal. Dacă ai învățătura corectă, biblică, după cuvântul lui Dumnezeu, numai decât în viața ta, Iisus va lucra cu semne și minuni. Vor fi vindicări, vor învia morții. Da și amin. Păi asta este, așa a învățat Iisus și asta este. 7. Încrede-te în Dumnezeu și în cuvântul Lui. Încrede-te doar în Dumnezeu și în cuvântul Lui. Nu te încrede în altceva. Ca să Dumnezeu să facă o schimbare în viața ta, tu trebuie să te încrezi în Dumnezeu și în cuvântul Lui. Și iată voi citi acum de la Corinteni. Iată acești 7 pași. Corinteni 10, 2 Corinteni 10, de la 3 până la 5. 2 Corinteni 10, de la 3 până la 5. Dau citire.
măcar că trăim în firea pământească, totuși nu ne luptăm, nu luptăm călăuziți de firea pământească. Măcar că suntem în firea pământească, în carnea aceasta, în trupul acesta de carne, totuși noi nu ne luptăm cu trupul acesta. Nu folosim trupul în luptă. Căci armele cu care ne luptăm, noi nu sunt supuse firii pământești. Nu sunt supuse firii pământești. Armele care ne luptăm noi, spune Sfântul Apostol Pavel, ci sunt puternici întărite de Dumnezeu ca să surpe întăriturile. Noi răsturnăm izvodurile minții și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu și orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. Deci, am să iau Biblia aici. Deci, carnea nu are nimic cu cuvântul lui Dumnezeu. Ei nu-i place. Trupului meu nu-i place lucrul ăsta. El nu are o plăcere între asta. Eu îl pun ca el să facă și gândesc eu gândesc cum scrie aici. Și uitați-vă ce spune. Ce spune? Noi răsturnăm izvodurile minții. Da, Evanghelia răstoarnă izvodurile minții. Uitați-vă în câte țări unde s-a predat Evanghelia, Germania, Luther, Olanda și încolo Calvin. Oamenii trăiesc altfel. Asta este rezultatul acelor reforme. Reformele care s-au făcut după cuvântul lui Dumnezeu. Acum, numai Evanghelia poate schimba și politica, și economia. Totul, Evanghelia. Nu se va face nimic cu politica sau cu economia sau cu alte lucruri. Dacă eu nu mă schimb, și uite, zice, Pavel spune, noi răsturnăm izvodurile minții. Evanghelia va schimba totul în societatea noastră, Înțelegeți-mă, oameni buni, eu vă vreau bine, că eu știu ce e asta, că eu singur trăiesc așa. Și orice înălțime care se ridică împotriva cunoștinței lui Dumnezeu și orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. Orice gând care îmi vine, eu nu-l las acolo. Da, gânduri vin, cel rău îți va aduce gânduri, și chiar prietenii tăi, și chiar părinții tăi, și chiar soția ta, chiar copiii tăi îți vor da niște idei care nu sunt după cuvânt. Fă rob ascultării de Hristos. Nu fă ceea ce spune, ci fă ceea ce te învață Hristos. Pavel știa, Sfântul Apostol Pavel știa lucrul acesta și el a spus, noi răsturnăm izvodurile minții. Evanghelia noastră preface mintea, numai Evanghelia. Dar cum o preface? Dacă omul ăla vrea. În Duh ne-a născut Duhul Sfânt. Nu pui tu mare efort sau eu n-am pus efort. Dar ca să mă prefac mintea și să-mi prefac ca trupul să asculte de gândirea mea, trebuie un timp. Uneori e mai ușor să construiești o casă, să schimbi cuiva gândirea. Aceasta este. Și voi citi aici încă un pasaj, la Matei 4:17. Matei 4:17. Și să închei cu aceasta, fiindcă și așa prea mult timp și poate că îți este greu să te uiți la așa de lung timp. 4:17. Sfântul Apostol Matei, capitolul 4:17. De atunci încolo Iisus a început să propovăduiască și să zic, pocăiți-vă căci împărăția cerului este aproape. Pocăiți-vă, schimbați-vă gândirea. Schimbați-vă gândirea. Căci iată că împărăția lui Dumnezeu va veni și tu trebuie să ai schimbată gândirea. Iată ce spunea Iisus. Pocăiți-vă. Nu se înseamnă ai venit, ai plâns în fața lui Dumnezeu, ai plâns, te-ai pocăit și te-ai dus și ai făcut înapoi și ai făcut până a veni. Asta nu-i pocăință. Trebuie să schimbi gândirea și dacă gândirea e schimbată, se vor schimba și faptele mâinilor tale, a tot trupului. Că eu gândesc altfel. Amin.